Scrisoare către Tatăl meu ceresc. Dragă Tată, vreau să-ți trimit azi un semn al recunoștinței mele față de Tine, Creatorul la tot ce există, Creatorul meu și sensul vieții mele. A fost o vreme când scriam scrisori părinților mei și știu că asta îi făcea foarte fericiți. Acum ei sunt la Tine. Sunt una cu Tine, așa că, dacă îți scriu Ție, cred că și ei se vor bucura. Azi am ales să pun pe hârtie din prea plinul inimii mele și să-ți întorc din prea frumosul ce mi-l dăruiești în fiecare zi. O, Creatorul meu prea iubit, meditând la toate lucrările Tale, mă plec în fața Ta cu adâncă venerație și recunoștință. Cuvintele mele sunt slabe și nu pot exprima toată bucuria pe care o simt în sufletul meu atunci când văd natura înverzind. Sunetele pe care le scot lăstunii când se întorc în cuibul lor la fereastra mea sunt cele mai înălțătoare imnuri de slavă. Suspină de bucurie inima mea când aude cântul mierlelor la apus de seară, duios și calm ca o rugăciune. Ce cuvinte ar putea descrie minunea care mi se dezvăluie din fiecare floare, rod al iubirii Tale, exprimat în atâtea forme și culori. Lumina dulce a soarelui de peste zi și chiar și norii și ploaia mi te laudă și mi te descoperă în toată măreția Ta. Vreau să știi cum a suspinat de fericire inima mea la fiecare ninsoare din această iarnă. Chiar și ninsorile de aprilie m-au încântat, deși știu că unele plante, ori unele flori, se poate să fie înghețați de frig. Dar Tu ai totul în grija Ta și este bine și sunt bune toate cât timp venim și noi cu partea noastră de grijă. Iar pentru asta vin să te rog, nu te supăra pe noi oamenii atunci când greșim. Mi-e greu să cred că omul poate fi ignorant și nerecunoscător. Ai pus atâta frumusețe în oameni, Tată drag. Îți mulțumesc și mă plec în fața Ta cu recunoștință pentru fiecare om din calea mea, din jurul meu, pentru toți cei dragi. Mă bucur cu cei ce se bucură și sufăr cu cei care suferă. Fie ca suferințele noastre să rodească bucurie și iubire sfântă. Îți mulțumesc și pentru momentele în care ne treci prin foc. Este semn clar că atunci suntem în mâinile Tale. Ne modelezi și ne purifici pentru a ne merita locul alături de Tine în veșnicie. Dacă vrei, fă-mă un canal de iubire divină care să ajungă și să umple cât mai multe inimi. Fă-mă o făclie aprinsă în mâinile Tale, care să răspândească lumina Ta în lume. Dacă vrei, fă-mă unealtă vie în mâna Ta, cu care să modelezi inimile ce au nevoie de ajutor spre a ajunge la Tine. Și dă-mi de grabă un semn, te rog,
despre ceea ce aștepți de la mine. Vreau să știu ce pot să fac eu pentru tine, ce aș putea face eu și să-ți aducă bucurie ție. Cu speranța că îmi vei răspunde cât mai curând, închei mica mea scrisoare, cerându-ți iertare și îndurare pentru toată necorespunderea mea, pentru toată necorespunderea tuturor oamenilor. Te îmbrățișez cu drag, a ta, fiică de Dumnezeu ce sunt.